Hai mă, las că La noi zbiară. nu zbiară, mă. E vaca, calul. Hai mă, 1, 2, 3, 5. Violeta, haide! Fie de încât o mă știe. Hai! Au bă, muisule. Mamă, să mutăm. Uite mă, e colțul să se le mutăm cu ăsta. Ia mă, unde-i bâtul ăla? Bât. Unde-i bâtul ăla în pula mea, mă? Da, mă, că-i fut cu piciorul stâng. Las, măcar. Se bat. Se bat. Acum mere, mă. Se bat. Se bat. Se bate. Se bat. Se bat. N-am vrut să... Ruleta Florica! N-am vrut să... Nu vreau să stâng. Nu supărați, nu vreau stâng. Hai mă, împingem. Luni vom merge să bem bere. Duc acasă, schimb bulia, schimb uleiul, schimb tot. Operațiunea Giuchi. Gata? Dă-te, 2, 3, dă-te! Așa îmi rămâne asta. Bă. Singur cu Marinoi. Dar pietrele astea aici, da, uite, ține blocaj. Cum mata, cum îl împingi tu pe ăsta? Bă, pune de aici Marinoi, că tu ai... Bă, mai legat și faci el. Bă, muie, dă pietrele de sub, mă. Bă, Vâlcene, să aibă Și cât mă crezi că are? Hai să trage toți odată, cu urechile. Dacă îl dăm pe asta, rupem tot acolo. Hai, morți, dă pietrele de sub, mă, mata. Bă, dar hai să-i facem un scurchit. Unde-i bâtul ăla, mă, pula? Bă, unde-i bâtul ăla? Unde-i tragi? Unde-i bâtul ăla? Pui cu fratele, mă, frate, și... Unde-i bâtul ăla? Bă, prost ești, bă, Luca. Uite-l, șoferul, cum știe. Se bat! E o vitură! Și ăsta și la Marinoi, frate. Bă, că așa îi dau cu, uite aici, iPhone. Bă, dar pula să-mi dau. Da, bă, muie, că-l ține aici, n-ai cum, mă. Tăti roșu ca Violeta. Uite-l cum apără tot. Apără tot. YouTube Suciu Crempită. Crempită. Are tata cafe, da. Am șunucă pe cap. Ce pe ăla? Cât de bou. Am să mami, nu se crică. Cine-i mai line supărarea? Hai un pic! Bagă-ți mă papțele acolo, ia de Ne vilițe. băgăm toți de aici dintr-o parte și împingem. Luați-l mă de vilițe. Ăla cu papțele. Dă paprika, tem cu piciorul. Stai că nu vezi că tu pleci. Mă șicați. Bă! Ce-am faci? Împinge-le sus, bă. Nu, bă, prostă, bă. Lăsăm-mă, dar nu plecăm de aici până nu l-aruncăm ăsta la pământ. La net. Las când strici el. Bă, Yogi. Bă, dă-l în pula. Dă-te, dă-i cu picior așa, mă. Norocul ăsta că-i făcut, că altfel... Vezi la picioare. Nici nu-l mișcăm. Cum mă, să închiză? S-a pus un Au, morți, măi! Se bat! Lovitură! Dacă nu punem totul. Lovitură. Trebuie de Ce-a? sus, mă. Lovitură! Pică să puro. Aici, așa. Egerfog. Eperfog. Hai, mă, să mă gură, mă. Marinoiu. Zi. Von. Șunio Egerfog. Șunio Egerfog. Marinoiu. Marinoiu bun om. Oniu ca eu. Dă-i mă că vine mă foarte. Hai mă, Hai, mă, domnule. să punem totul. Dar nu pot să pun. Uite așa. Să-ți dau până în rând. Ia-l mă de parte, ia. Hai, mă, să dracu că sunt scolară. Lasă-l că... Hai să tragem toți până împingeți.
Hai mă aici, hai, bine. Hai mă toți în Am pus eu mâna! Am pus eu mâna, o și picat! Uitați aici ce eu... Eperistul m-a scat! Da, mai ușor, dar după aia răspică așa. Aici lăsăm mă pune. Nu mai putem să dăm pe cuvânt. Bă, cum adică? Dă-i acum până în apă, dă-l în pula mea. Du-te, Dragan. Uite cu petinul e! Nu lăsa, mă, bagă piatră tu, bă! Bagă balans! Dai, mosul, ține acolo! Ce-te balans? Băi, balans. La 3 și, bă, la și! Operațiunea Apple! 3 și... Să pici în partea asta, Toma, să pici în partea asta! Așa filmează-mi piciorul! Hai! Bă, morți! Bă, morți! Lovitură! Hai, 3, 2, 1 și... Ia pula, așa! Am băgat pe artică, dă-te morți! Ce mamă, mă? Dă-te în viața, mă. Bă, papte. Uite, are tăieturi de Nu vid. merg, bă, dar nu merg. Mere, mă, dă-le mort. Nu merge la loc. Bă, mamă, ce mă spart. Bă, Tipi, în partea asta bă, nu merge Tipi, să-i ia-te-l, mă, la vârstă, să dăm în partea asta. El știe, da, el știe. Vezi, Toma? Pică în vârstă să dăm în partea asta. Stai invers. Ce mi-a spart Stai, băi, pușcă cu ele. Hai că dau stop, că m-am enervat.